intrat în Bled și urmează să găsim un loc de parcare. Numărătoarea inversă începe acum. Am pus 2 ore la parcare. Sperăm să ne ajungă. Dacă nu, sperăm că ne iartă cu sfertul academic în caz întârziem 10 minute. E 4,50 € pe oră, așa că 9 € pentru 2 ore. Am pus pe hartă să dăm punctul de start al traseului. Acolo în zare se poate vedea cum totul e înghețat, cum un pic urci la altitudine. Misiune îndeplinită. Am ajuns înapoi la Dubița și ne-au mai rămas 20 de minute. Ne-am decis să plecăm spre lacul Bohinj. Se află la vreo 20, aproape 30 de kilometri de lacul Bled. Cam aici e începutul oficial al traseului. Capra asta e emblema de pornire. Am ajuns la punctul în care trebuie să trecem un podeț și să trecem evident o apă cristal de curată. De fapt are un verzui cumva. Impecabil de frumos. Gata cu drumul, de aici devine o potecă. Da? V-am convins să veniți până aici la o drumeție. Sau cum se zice, e fain, e fain. E fain. 2 ore 45 am făcut pe 11 km. E bine să fii înapoi. Ia și să stai jos un pic. Ai ce bine cald e în Dubița. Salutare, dragilor! Salutare, salutare, aici Dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert și vă salutăm din ziua 23-26 decembrie din Kranj, din Slovenia, o localitate foarte faină. Exact. Și dintr-o parcare faină. Faină, gratuită, dar nu din categoria Free Motorhome Area, ci pur și simplu o parcare. La vreo 100-200 de metri există parcare pentru campere, dar e vreo 24 de euro. Da, ceva de genul. Sunt 3 locuri, așa, individuale, plus 2 înghesuite și face parte din categoria aia cu PZA, doar că unele am văzut că sunt cu plată, altele sunt fără. Și asta se plătește. Dar culmea că erau parcate mașini mici. Din 5 locuri, 3 mașini mici erau parcate. Deci, nu știm care e faza exact cu ele, dar scria clar că se plătește. Dincolo, de exemplu, ne-a stat acum vreo 3 nopți, nu se plătea. Nu era nimic ca semn cu taxă, cu euro, cu plată, cu ceva. Bun, astăzi vrem să ajungem în zona Bled, nu avem foarte mult până acolo și s-ar putea să facem turul lacului pe jos, undeva la vreo 6 km, dar vedem. Haideți cu noi și vedem ce se întâmplă. E ora 8, e frig, e doar 1 grad afară cu plus, dar e fain, e plăcut, e aerul ăsta tare așa de iarnă. Acum ne strecurăm să ieșim din orașul Kranj. Până la Bled nu avem mult, aproximativ 30 de kilometri. Am oprit pentru o secundă să luăm un cadru cu peisajul din stânga noastră. Acum e Iasmina pe poziție aici și ia un cadru cu aparatul mare să vedeți ce vedem și noi cât de cât. Hai. Superbă și Slovenia asta. Prindem și ceață din când în când, dar din aia de abia vezi ceva. Observ că prin cameră tot timpul ceața pare mult mai slab pronunțată decât ce vedem noi cu ochiul liber.
Am intrat în Bled și urmează să găsim un loc de parcare. Din ce am mai studiat noi, sunt destul de scumpe. Posibil să ne coste și vreo 10 euro pe 2 ore. Dar vedem la fața locului. Mai avem 200 de metri până la parcare, dar am găsit o patiserie. Hai să vedem ce găsim înăuntru. O sfături. Asta ne e micul dejun, eu am luat o pizza. În mine ceva croissant. Cu cașcaval, cred că. E bun. Hai că ajungem la parcare. O luăm la pas. Toate vreme fain astăzi. Se anunță că se sparg nori, iasă soarele. Ați văzut ce peisaj am avut acolo? Pe dreapta cu munții aia, așa un pic cu soare pe vârf. Wow. Numărătoarea inversă începe acum. Am pus 2 ore la parcare. Sperăm să ne ajungă. Dacă nu, sperăm că ne iartă cu sfertul academic în caz întârziem 10 minute. E 4,50 euro pe oră. Așa că 9 euro pentru 2 ore. Bun. Stânga. Am pus pe hartă să dăm punctul de start al traseului. Este ora 9:46, trebuie să ajungem înapoi până la 11:46. Hai să vedem. Aici jos undeva, da. Hai că o fi fain. Băi, e frig de numai 0 grade. E superb, e soare. Plin de lume pe aici, fel de faleză, își plimbă căței, își plimbă nevestele, fiecare ce are, dar e superb. Acolo în zare se poate vedea cum totul e înghețat, cum un pic urci la altitudine, totul e mai frig. Superb. Ne bucură soarele ăsta că ne mai încălzește un pic și fizic și sufletește. Și eu care mă gândeam că poate ridic drona pe aici, am luat-o cu mine, dar se pare că am frecventată zona de elicoptere, nu e indicat. Ce fain e banca asta! Are structură din beton și lemnul ăla la spătar, ce fain e, efectiv un buștean rotund. Ce fain e pontonul ăsta aici, chiar pe lângă lac, făcut din lemn. Să vedem cât merge încolo. Numai ce am coborât pe el. Ce superb e. Și ce liniștit e tot acum afară.
I-am prins la debarcare. Uite, nu-ți mai trebuie carburant, nu-ți trebuie motor electric. Un băiat din asta cu două vâsloace din alea imense face treabă. Misiune îndeplinită. Am ajuns înapoi la Dubița și ne-au mai rămas 20 de minute. Deci, dacă vă puneți 2 ore timp să faceți înconjurul lacului, e suficient. Acum gâfui un pic, că i-am dat tare la final, dar a fost super. Gâfie pentru că e un bătrân de aia. Sunt 2 bătrâni de aia. Eu nu. Eu nu mă simt. Eu sunt 2 bătrâni la un loc. E frumos. Vremea a fost super. Ne bucurăm. Hai că vedem ce mai facem astăzi, că încă e de vreme. E aproape nici ora 12, cât e 11 jumate acum. Ne-am decis să plecăm spre lacul Ohinj. Se află la vreo 20 ceva, aproape 30 de kilometri de lacul Bled. Mergem să vedem ce e și pe acolo. Dar înainte să ajungem la lac, vrem să verificăm o parcare, să vedem dacă am putea sta noi acolo sau nu. Unii scriu că e gratuit perioada asta. Pe Park Fortnite apare în extra sezon 10 euro, în full sezon 20 de euro. Mergem să vedem. Am început o urcare destul de zdravănă. Iar avem peisajele astea înghețate deasupra noastră. Vai, deci cum se vede nivelul până unde e frigul. Am intrat într-o complet altă poveste. Foarte interesant totul. Parcă vezi frigul în aer așa cum stă. Uitați prin ce locuri ne bagă. Deci că-s la om în curte. Dar arăta drum, nu mă arăta interzis cu camionul. Deci uite pe unde ne bagă. Mai avem 600 de metri până la parcarea aia. Să mergem să vedem ce-i de ea. Vedem deja parcarea, barierele îs ridicate. Asta în teorie ar însemna că n-ar trebui plătit, dar nu știm. Hai să ne interesăm. Destinația este pe partea dreaptă. Asta. Acolo. Asta aici în stânga noastră. Nu are ce barieră să plece. Uite, și parcomatul pare oprit. Mai este încă un loc unde se poate plăti. Asta pare funcțional. Acolo la bariere părea oprit. Și aici Înțeleg că e 2 euro pe zi. per day. Din 1 a 10 până în 31 a 5 -a. Sau ăsta 10 euro este. Uite, motorhome. Dar eu nu sunt motorhome, eu sunt personal vehicle, eu. Dacă nu-i 10 euro per day, uite. Băi, dacă îmi poate să arate locația asta aici. Cred că o fi frig la noapte. Stă frigul acolo sus. Destul de moale, e imbibat cu apă totul pe aici. Bună dimineața, dragilor! Salutare, o nouă zi! Exact, ziua 24, 27 decembrie și suntem în
Ceață. În Ceață, în localitatea care nu știm exact cum se numește, lângă lacul Bohinj, cum bine știți de ieri, dar nu știm cum se numește localitatea. Tot aici a fost o noapte liniștită, am mai avut încă 2 campere cu noi, dar una a plecat dintre ele. Eu am dat o cheie la dubiță un pic să se încălzească, nu e foarte frig, 2-3 grade, dar ceața asta te apasă. Partea bună, dar tristă în același timp, e că azi arată soare în continuu, dar noi nu-l vedem, că uite-te ce ceață e. E ora 10 acum, sperăm să se ridice, că 12 km în jurul lacului ar fi bine să avem și un pic de soare. Da. Mergem la lac. Vreo 3-4 km de aici, ceva Luăm de genul. micul dejun și după aia încercăm să facem turul. Haideți cu noi. Hai. Termometrul ăla meu, care e senzorul pe marginea mașinii, marca mie 2-3 grade. Uite ce zice aici. 0. De-aia murim noi de frig. Și uite ce avem aici în stânga noastră. Un petic de zăpadă. Oprim la fotografie aici. Hai. Uite ce drăguții. E și pârte de schi aici lângă noi. Zăpadă cam înghețată, dar e zăpadă. Zăpadă artificială. E de la tunul ăla făcut de acolo. Așa e altceva. Cu camera deja putem lua cadre, ok? Ora 11 și 5 minute, am plătit parcare pentru 4 ore. Aici altă treabă față de lacul Bled, pentru că este doar 50 de eurocenți pe oră. Am plătit 2 euro pentru 4 ore, dincolo am plătit 9 euro pentru 2 ore. Bun, hai să ne pornim la drum, că avem destul de mult. Încă tot ceață, frig, 0 grade, dar o să fie bine că ne încălzim pe drum umblând. Putem face traseul ori așa, invers față de ceas, sau mergem pe aici și venim pe acolo. Hai să începem pe aici. Aproximativ 12 km, hai să vedem. Cam aici e începutul oficial al traseului, capra asta e emblema de pornire. No, hai să-i dăm bătaie. Uite, la un tonomat din ăsta am plătit și eu. Și uite, în cel mai extra sezon e 50 de eurocenți. După aia urmează 1,5 euro și chiar în full sezon, în iunie-septembrie, îi 3 euro pe oră. Na bun, aici ne arată o oră până la sătucul din capăt, din capătul lacului, Ukang. Începe corpul să se încălzească încet. Să ne obișnim cu atmosfera asta. Aici, în dreapta noastră, chiar unde e aproape capăt de linie pentru drum, e Camping Bohinj. Ce faină e locația, o pustie, evident. Uite-te. Uite aici semnul cu coșmarul călătorului. Uite unde ne aflăm, aproape jumătate din traseu am făcut, dar mai avem un pic. Hai. Uitați cât s-au trecut pe aici înaintea noastră, cum se văd urmele în zăpadă. Am ajuns la punctul în care trebuie să trecem un podeț și să trecem evident o apă cristal de curată. De fapt are un verzui cumva. Uitați-vă aici, nebunie de traseu. Ups. Foarte frumos. Apa asta aici e ceva fenomenal. Să trecem de bolovanii ăștia. Să ajungem pe podeț.
Să vedem cum se vede de pe el înapoi în partea noastră dreaptă aici. De fapt și în stânga e lacul mai limpede cumva și nu curge așa tare. Iar dincoace avem cursul apei. Ce priveliște! Pe parcursul traseului tot întâlnim semnele astea, că suntem bine. Și am ajuns în capătul lacului Bohinj și am făcut vreo 5 km și ceva. Și tot ceață, nu cred că mai prindem noi astăzi soare. Uitați încolo cum se vede cerul. Încolo e foarte albastru închis, că se vede și pe filmare. Și dincoace, uite ce iluminat, așa alb, gri. Foarte interesant. Jumate din peisaj e închis, jumate asta altă e deschisă. Hai că e fain. Ne-am încălzit, tot e în regulă. Suntem bine. Gata cu drumul, de aici devine o potecă. Dincolo e paralel cumva cu drumul de mașină. Aici devine un pic mai accidentat. Unele zone mai cu bolovăniși, cu crengi, cu rădăcini. Deci mult mai aproape de lac aici. Frumos. Că tot vă ziceam că traseul e în continuă schimbare. Uite acum am ajuns în pădure cu bolovani pe aici. Ce frumos e iară. Complet altceva, e foarte variat traseul aici în a doua parte. Mamă, trecem albia râului. Aici când îți precipitații, cu siguranță e sexy de trecut pe aici când curge apa. Oh, Ce nebunie! Până nu terminăm complet turul lacului, vreau să vă citesc 2-3 chestii despre lac. Lacul Bohinj este cel mai mare lac natural din Slovenia, situat în Parcul Național Triglav, în Alpii Julieni. Este un lac glaciar cu ape extrem de limpezi și înconjurat de munți împăduriți, ceea ce îi conferă un peisaj spectaculos și liniștit. Este un loc popular pentru drumeții, caiac, înot vara, plimbări relaxante pe mal. Iarna, zona devine un punct de plecare pentru sporturi de iarnă și excursii montane. Da? V-am convins să veniți până aici la o drumeție. Sau cum se zice, e fain, e fain. e fain! Mai avem aproximativ 800 de metri până înapoi la mașină, dar am ajuns într-o parcare unde se poate lăsa în mod normal și aici mașina. Noi în primă fază aici am vrut să venim, doar că nu știu de ce n-am găsit-o pe hartă și ne-am oprit acum la hotel. Uite ce parcare mare e și aici. Vezi ce fain e. Și acum avem vreo 10 km făcuți, deci mai cam 1 kilometru. Da, cam 11-200, cam așa. E traseul complet. Ei zic undeva între 10 și 12. Da, că noi am crezut că o fi 12 km, dar n-am urmat drumul de mașină, ci am mai scurtat-o cu traseu pietonal. Ce frumoasă e zona asta aici. De asta mâncare. Da, aici de la restaurant, de la ceva. Acum ne-am uitat că în drumul nostru înapoi o să avem o patiserie, un bakery. Și tot mi s-a recomandat să mânc cremeșul ăla lor. Zic, hai că mă uit să văd dacă au. Apare pe listă 5 euro. Păi dau 25 de lei pe o bucată de cremeș. Păi îți las că-ți fac eu cremeș când mergem acasă. Ai mult, e altfel văd aici valoarea banului. Pentru noi 25 de lei, când la noi un cremeș din ăla e 10-12 lei, 15 lei, hai. La ei 5 euro e ca la noi 5 lei, cam așa ceva e valoarea. Raportat la stilul de viață, salarii și așa mai departe.
oare cât? 3 ore mai târziu? Nu, 2 ore 45 am făcut pe 11 km. Am ajuns. Bă, fain a fost. Da, sincer, e bine să fii înapoi. Ia, și să stai jos un pic. Ai, ce bine cald e în Dubița. Bun, avem două variante. Ieșim la principală și să mergem să vedem o cascadă. Cine a recomandat-o? Alex, de la Huiedin. Care face pizza. Care face pizza bună, italiană. Îl prindem noi în offside odată și mergem la o pizza bună. Și să vedem dacă deviem, că ar trebui să plecăm de aici vreo 50 de km. Să mergem până principală, să facem stânga, să vizităm cascada și pe să mergem înapoi complet o drumul și teoretic vrem să campăm azi undeva iară lângă Cranj. Ne-a omis o parcare din aia verde din peisaj, e chiar deasupra de Cranj. Hai că vedem. Mergem să vedem dacă găsește Iasmina o cafea. Și da, e fain. Mi-a picat super bine plimbarea asta. Cum explicați fenomenul ăsta? Uite, în stânga e alb și dintr-o dată apare albastru ăla. Uite-te, e frig, ce e acolo? Ne-am oprit totuși la patiserie. Eu mi-am luat un burec pizza. E cald, clar l-am gustat, e foarte bun. Eu m-am luat strudel cu măr. Era creme și ulei atâta, la 5 euro. Așa un pătrat și atât de mare. Mi-era că nu știu cum să-l mânc ăla. Asta le iau la mână și îl mânc. Asta a fost 2,60 euro, cred. E bun. Au produse faine, calitative. Nu mai avem mult până la cascadă, aproximativ 5 km. Și iară s-a schimbat peisajul, numai zăpadă. Pe aici suntem în Moistrana, o localitate mai mică. Cred că o să avem și de urcat un pic pe aici, după cum vedem. Uite că sunt copii cu schiuri. E un deluț aici în stânga noastră. O mică pârtie de schi. Veste proastă, mai avem 3,3 km până la parcare, la șlap, uite, pe Rițnic și e închisă parcarea, n-ai voie să te duci. No, it's a shame, am deviat aiurea vreo 40 de km. Bine, am încercat, intenția contează. Mai la vară, altă dată, cu altă ocazie. Acum 4 km sau cât? Da, nu-mi 6, fac pe 7 jos, da. km Numai ce am făcut azi 11. Nu, dar și se înseriază deja, nu ai ce să mai... Asta. Trist. Am încercat. Avem dovadă, ați văzut că am vrut. Ui, băi, hai înapoi. Bine, ne auzim direct la parcarea din Cranj, unde avem 50 de km până acolo, o oră. Din păcate, mi-e ciudă că am și deviate și pănserate, deja pierdem și ultima oră de soare, cum ar fi ce am fi putut profita la parcare, de-aia mai făceam niște paste sau ceva. Da, asta este. Băi, oameni buni, mai ziceți ceva. Deci acum un minut aveam soare din plin și acum avem ceață, deci nu așa. Fenomen, mă, fenomen. Natura asta te uimește cum ar veni din minut în minut. Uite, nici nu văd dacă e cineva în sens. Băi, cât de tare! Uitați-vă aici! Ce fenomen! Mă, mai prins ceață, dar chiar așa e nebunie, nebunie.
Hai că mai avem doar 18 km și ajungem la parcare. Rezistăm. Am ajuns. Facem stânga. Și avem parcarea imediat aici lângă o bisericuță. Na, ce e aici? În stânga, cred că. Da, uite că văd mașini parcate în capăt. Aici ne instalăm și noi undeva. Afară minus 1,5 grade. Lumea aici la gunoi. Hai să vedem să și stăm drept cumva. Cred că și cimitirul. Aici ne place nouă la cimitir, e perfect. E perfect aici. Băgăm cu spatele. Am parcat. Ne-am mutat câțiva metri mai încoace. E chiar lângă locul de joacă, să nu fim chiar cu cimitirul în față. Păi da, e o ceață, vă zic, nu ne așteptam la asta. Deci atât de vreme de bună, așa vreme faină s-a anunțat și a fost și nu știu ce s-a întâmplat cu ceața asta. Minus 1,5 grad afară. Aici avem o bisericuță, tip catolică, ceva arată. No, hai că o fi fain, gata. Ne băgăm în dubiță. M-ați prins, dragilor! Gata cu cele 2 zile. Încheiem. Sperăm că v-a plăcut și Bledu și Bohinju. Ne vedem mâine când o să facem ceva, nu știm exact ce. În ziua 25-28 decembrie ne vedem. Ciao! Hai, ceau!